Un grup de 10 turiști explorează un templu antic ascuns în junglă, ignorând avertismentele localnicilor. Însă, odată intrați, ușa dispare, iar ceva începe să îi vâneze. Creaturile templului nu doar îi ucid, le alterează realitatea, îi forțează să-și trădeze mințile și le devorează sufletele. Pe măsură ce sunt prinși unul câte unul, supraviețuitorii realizează că templul nu este doar un loc, ci o entitate vie, care îi aștepta de mult. Bătrânul ghid ne-a spus să nu mergem. Templul nu vrea vizitatori, ne-a avertizat. Dar noi am râs, ne credeam invincibili și tocmai de aceea am fost aleși. Când am pășit în templu, lumina s-a stins. Am vrut să ieșim, dar ușa dispăruse. Zidurile s-au închis în spatele nostru și apoi am auzit primul sunet, un râs, undeva în întuneric. Eram 10, dar după prima jumătate de oră am rămas doar 9. Cineva a atins-o pe Sofia. A țipat, dar am întors capul prea târziu. Umbra cu brațe lungi a smuls-o în întuneric. Nu am mai văzut-o niciodată, dar pe perete umbra ei încă era acolo și se mișca. Ne-a spus să nu privim. James nu a ascultat. Când a întâlnit privirea statuii, corpul lui s-a crăpat. Pielea lui s-a transformat în piatră, iar ochii i-au curs din orbite, în timp ce statuia zâmbea. Am fugit, dar puteam să jur că am auzit-o șoptind numele nostru. Ne-a prins în altarul sacrificiului, un demon uriaș, cu mai multe fețe, fiecare dintre ele aparținând unei victime anterioare. Șopteau într-una, cerând să fie eliberate, dar el le-a transformat într-un singur strigăt. Și atunci am văzut, una dintre fețele demonului era Sofia. Unul dintre voi poate pleca, restul vor rămâne. Și atunci un cuțit a apărut pe masă. Am știut ce aveam de făcut, dar cineva l-a apucat primul. Nu mai puteam da înapoi. În urma noastră, tunelul părea că se strânge, carnea lui vie, apropiindu-se încet, ca și cum ne absorbea. Aerul devenea tot mai greu, mai cald, mirosul de sânge și carne putrezită ne ardea plămânii. Pereții vibrau, păreau să respire. Și apoi am văzut ce era deasupra noastră. Membre, chipuri fără ochi, trupuri sfâșiate, toate contopite în carnea acestui loc. Unele dintre ele se mișcau, se zbăteau, ca și cum ar fi fost vii, dar incapabile să scape. Sub picioarele noastre, lichidul negru devenea mai dens, aproape că ne ținea locului. Încet începuse să se ridice, înfășurându-ne gleznele, apoi urcând spre genunchi. Am simțit cum ceva mișca în el, ceva ce nu puteam vedea, dar care mă atingea, mă trăgea încet, încercând să mă scufunde în acel mormânt de carne. Și apoi, poarta s-a deschis. Fără zgomot, fără avertisment, în fața noastră o sală colosală se întindea în abis, luminată de un roșu bolnav. Și în mijlocul ei, pe un tron făcut din cranii zdrobite și trupuri contorsionate, ne aștepta el. Ne-am oprit, nici măcar nu mai puteam respira. El era acolo tronând peste o sală ce părea să fie o groapă a condamnaților și ne privea. Nu cu ochii, căci nu avea, dar cu ceva mai rău. Cu un vid ce îți absorbea sufletul înainte de a-ți lua trupul. Și atunci vocea lui s-a auzit din toate părțile. Nu era un sunet, era o certitudine. Alegeți. Era ultima noastră șansă. Dar era și sfârșitul nostru. Demonul ne privea fără ochi, fără expresie, doar cu acel vid din spatele măștii sale. Alegeți, a rostit din nou, iar vocea lui nu era un sunet, ci o poruncă imprimată direct în mintea noastră. Ne-am uitat unul la altul. Inima îmi bătea atât de tare, încât simțeam că îmi va exploda în piept. Nu era o alegere, era o condamnare. Cel care rămânea aici nu avea să moară. Avea să fie absorbit, avea să devină o parte din acest loc, așa cum deveniseră toți ceilalți. Nu putem... Am băiguit, dar deja simțeam greutatea privirii demonului asupra mea. Terenul de sub noi a început să se scufunde. Carnea templului se întindea, ne trăgea încet în jos, ca niște rădăcini de coșmar. Nu mai aveam timp. Unul dintre noi a țipat.
Nu știu cine a făcut primul pas, dar am simțit cum cineva mă împinge. Am căzut pe podeaua rece, în timp ce celălalt a fost tras în sus de un val de mâini negre. Strigătul lui s-a prelungit în ecouri distorsionate, apoi s-a transformat într-o șoaptă, apoi în nimic și apoi tăcere. Demonul a clipit încet, iar poarta din spatele tronului s-a deschis, lăsând să intre o lumină albă orbitoare. "Pleacă," a spus el, "și niciodată să nu te întorci." Nu am stat să-l întreb de ce. Am fugit. Am alergat, fără să privesc înapoi, simțind cum pereții se închid la loc în urma mea, ca și cum templul însăși își sigila din nou secretele. Când am ieșit, jungla era tăcută. Noaptea căzuse, niciun sunet, nici o urmă a celor care fuseseră cu mine, doar eu. Și amintirea acelui loc care nu mă va părăsi niciodată, dar în fiecare vis aud încă șoaptele. Și știu că într-o zi mă va chema înapoi.